Salutare! Azi o să fac pentru prima oară în viața mea un unboxing. Tocmai mi-a venit asta. Sper eu să fie înăuntru Asus Maximus 10 Formula, nu cârnați și murături sau ce se mai trimit acum de sărbători, ci asta, pentru că o aștept de 2 sau 3 luni. Nici nu mai știu de când o aștept. Cert e că o aștept de când s-a lansat Coffee Lake și nu știu exact când s-a lansat, pentru că Intel lansează procesoare așa pe bandă rulantă. Anyway, hai să vedem, să ne uităm la cabluri, la pungulițe, la CD-ul, chiar sper să nu mai fie CD-ul, că în 2018 n-ar mai trebui să mai existe CD-uri, ci stick-uri cu drivere, frate, eu nu mai am unitate optică. Dar în fine, hai să începem. Nu vă speriați, bă băieți, o scos să semn deja. Și iată-o. Mama cutiilor. Ți-am pus și lumină roșie. Sper că te simți ca acasă. Hai mai întâi să ne uităm la ce accesorii sunt în pachet. Avem clasica coală cu sticăre. Yay! Le-au mai schimbat parcă un pic. Nu știu. Meh, nu contează. Manual! Cât de tare! Of course, nu este în limba română. Avem un coaster super și un cupon de reducere la cable mod, ceea ce e super mișto, apropo. Și evident, frate, avem un CD. Nu se putea să să pună un stick. Mi-am găsit și stick-ul meu cu Republic of Gamers, o să-l pun acolo și am să mă prefac că era în pachet și că sunt complet surprins. Așa. Să revenim, ce avem în pachet? Sticăre. Coaster, cupon, manual, CD cu driver și stick. Incredibil. Au pus stick cu driver. Și un sticker foarte mișto în relief. Yes, super. Și acum ajungem la partea mea favorită, și anume la cabluri. Două cabluri SATA. Patru cabluri SATA. Incredibil, 6 cabluri SATA. Mamă! Ăsta ce e? Are header de USB 3.0. Ia să vedem noi ce se află aici înăuntru. Adaptor. Adaptor de la USB 3.0 la 2.0. Super! Că uite răcirea, de exemplu, răcirea Corsair H115 se conectează la USB 2.0. Yes, un cablu pentru LED-uri. Un alt cablu pentru LED-uri cu adaptor, ceva Fantex, habar n-am. Doesn't matter. Șuruburi. Ceva shield, whatever, pentru socket. Yay! Și nu știu ce e asta. Ce e asta, frate? Cred că e pentru SSD M2. Ceva? Da, uite dimensiunile. 2280, 2260, 2242, 2210. Super! Super! Da! Inutilul Bridge SLI, de parcă își mai face cineva configurații SLI. În anul 2018, când dacă ții un 1080 Ti, nu mai ai nevoie de nimic, și antenă pentru wireless. Super, so fucking useless. Da, și ăsta pentru fraierii care au dificultăți în a lega cablurile, ca mine, de exemplu. Le bagi întâi aici și după aia l-ai înfipt în placa de bază și ai scăpat de stres. Bun, asta e tot cu pungulițe, cutiuțe. Super, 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 hai să trecem peste, să le băgăm înapoi în cutie, că sunt total inutile. Unde-i CD-ul cu drivere? Că stick-ul meu, hai să-l pun acolo, să mai fiu surprins încă o dată. Hai să vedem adevărata valoare. Pa-bam! Și uitați-vă un pic la ea acum. Mamă, ia sumiros. China.
Da, ce frumos că au inclus și aiul shield-ul. E o parte foarte mișto. Dar ar trebui să fac și un fel de uncover acum și să-i scot armura, foarte, foarte mișto armura de pe spate. Și asta de pe față arată într-un mare fel. Oricum, e bine că au păstrat schema de culori de la seria precedentă, pentru că arată ceva mai bine, așa mai neutru. Seamănă foarte mult cu codul pe care îl folosesc deja, Maximus 9 cod. Și ăsta e și motivul pentru care o așteptam pe asta, vroiam să fac un mic upgrade, în sensul că să trec la un model superior, pentru că formula, Maximus 9 formula, aia a fost superior lui Maximus 9 cod. Și așa că singurul model potrivit ar fi fost acesta, Maximus 10 formula, care are o grămadă de goodies pe ea, dar am să vă povestesc despre ele în review, deoarece vreau să o pornesc mai repede.